Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii decembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în leu. În prima parte voi descrie tranzitele astrologice și apoi vedem ce ne spune energia prin cărțile de oracol, prin celele de tarot, dar și prin talismane. Vă mulțumesc pentru vizionare și vă invit cu drag să vă abonați și să apreciați acest clip. Să vedem ce ne spune așadar energia lunii. Pentru voi este o lună care activează intens zona relațiilor sociale, zona proiectelor colective, zona creativității personale, a iubirii, a pasiunii, a rutinei profesionale și a sănătății. Luna aduce un contrast interesant. Primele 2 săptămâni pun accent pe socializare, prieteni, rolul tău într-o comunitate, proiecte ce ating un public mai larg. A doua parte a lunii mută atenția pe munca zilnică, pe responsabilități, echilibru fizic și construcția unor rezultate concrete, chiar dacă vin sărbătorile de iarnă. Este o lună de maturizare profesională, clarificare în viața afectivă și ajustări importante în zona sănătății și a obiceiurilor zilnice. Poți simți că te așezi într-un nou ritm de viață. La început de lună se formează un aspect de lună plină în Gemeni, iar pentru voi asta are loc în casa 11-a. Această casă reprezintă prietenii, comunitățile, proiectele, viitorul, rețelele sociale, idealurile colective. Această lună plină marchează un punct culminant în legătură cu un proiect la care poate ați lucrat în ultimele luni, o colaborare de grup, comunicarea cu o comunitate, relațiile de prietenie la nivel general, apartenența la un grup profesional sau spiritual, și asta este posibil. Casa 11-a, în esență, este zona viitorului, iar o lună plină aduce aici clarificarea direcției pe termen lung, închiderea unui capitol social, poate aduce succes public sau validare, sau, de asemenea, poate aduce desprinderea de un mediu care nu te mai reprezintă. Aceasta poate fi și o perioadă în care totul devine mai clar. Cine merge cu tine în viitor și cine trebuie lăsat în urmă. Socializarea se poate intensifica, iar vizibilitatea ta publică poate crește considerabil. Apoi, în sfârșit, Marele Neptun își reia mersul direct în Pești pe zona casei a 8-a. Această casă a 8-a are legătură cu transformarea, cu psihicul profund, cu resursele comune partajate cu ceilalți, banii partenerului, taxele, impozitele, datoriile, dar și puterea personală. Și cât a fost retrograd, cu siguranță au existat momente de confuzie în zona banilor comuni, în zona susținerii financiare, poate la nivel de intimitate, poate te-ai simți vulnerabil la nivel emoțional. Când Neptun își revine la normal, în mers direct acum pe casa 8-a, se limpezește în mod evident, cert, o situație financiară sau legală. Poate înțelege adevărul unui raport de putere, dacă ai avut vreo luptă pentru putere. Poți vedea ce legături trebuie vindecate sau încheiate. Îți poți clarifica, descoperi, vindeca fricile, fobiile, mecanismele inconștiente de apărare care nu te lasă să progresezi. Este o perioadă în care poți ieși din dependențe, poți renunța, așa cum am spus, la frici, îți poți vindeca traumele, poți achita, poți plăti datorii, poți primi un sprijin financiar. Totul devine foarte puternic la nivel emoțional, intens și eliberator. Apoi Mercur intră în Săgetător, schimbă semnul pe zona casei a 5-a și aici vorbim despre creativitate, copii, iubire, expresie personală, plăcerile vieții, bucuria vieții, talente, inclusiv artă. Mercur în casa a 5-a activează așadar inspirația, ideile creative, flirturile, curiozitatea, comunicarea romantică, exprimarea talentelor. Poți așadar în această lună să începi un proiect artistic. Poți discuta despre o relație, poți cunoaște pe cineva prin mediul online sau într-un grup de oameni. Poți primi vești legate de copii. Te poți înscrie la un curs creativ. Poți fi mai îndrăzneț în exprimarea sentimentelor sau în exprimarea aptitudinilor tale artistice.
Casa a cincea, așa cum am spus, este casa bucuriei vieții, iar Mercur o deschide mental. Îți amintește că viața nu este doar despre responsabilitate, ci și joc, pasiune, creație, o lună de petrecere. Marte intră în Capricorn pe zona casei a șasea, iar aici vorbim despre muncă, sănătate, seriozitate, rutină, sarcinile, responsabilitățile zilnice, disciplină și eficiență. Tot aici avem și animale de companie sau mentori. Marte își cere ordine și productivitate. Pot apărea foarte multe schimbări la job, la locul de muncă. Un ritm mai alert de muncă, responsabilități suplimentare, energie fizică crescută pentru că îi place în Capricorn, este în exaltare. Este tranzitul ideal pentru a începe o nouă rutină de sport, disciplină fizică, să începi să-ți cauți un nou loc de muncă, chiar dacă vin sărbătorile, să ai grijă sau să te preocupi de sănătatea ta și să înveți să fii mai eficient. Marte, pentru că este planeta acțiunii, te face să muncești, dar să și obții rezultate solide, nu în zadar. Ai grijă totuși pe parcursul acestei luni la inflamații, la tensiuni, la locul de muncă și la epuizare. Și afară a început să plouă torențial, deci așa vor fi zilele pe parcursul acestei luni. Un pic mai furtunoase, dar cu rezultate concrete, solide. Apoi avem luna nouă din Săgetător, din nou pe casa a cincea, din nou vorbim despre iubire și despre expresia sinelui, despre copii, unde putem beneficia de un nou început. În iubire, ceva legat de pasiune, creativitate, proiecte artistice, poate fi o sarcină, pot fi hobby-uri noi. Această lună nouă poate aduce o nouă relație, un nou început romantic, o declarație, cineva să-și facă curaj să își declare sentimentele, un proiect creativ foarte, foarte puternic, o schimbare de energie în relația cu ai tăi copii în cazul în care ești părinte, reactivarea bucuriei de a trăi. Este una dintre cele mai luminoase perioade ale lunii. Casa a cincea este cea care te definește, este casa leului. Ca persoană unică, aici renaști. Soarele intră în Capricorn, din nou ne întoarcem în casa a șasea, se mută centrul de greutate al lunii către munca zilnică, stil de viață, curățenie în casă, ordine, disciplină, echilibru fizic și mental, responsabilități. Începi să vezi dintr-o dată mai clar ce trebuie schimbat în rutina ta, ce nu funcționează la locul de muncă, ce obiceiuri trebuie eliminate, ce îți spune corpul, ce îți cere cu adevărat pentru că îți transmite mesaje. Scoate soarele la lumină tot ceea ce nu va mai putea fi ignorat. Și nu în ultimul rând, fix în prag de sărbătoare, Venus intră în Capricorn pe casa a șasea și aduce blândețe, mai îndulcește rutina. Armonie aduce la locul de muncă, relații mai bune cu ai tăi colegi, susținere profesională, poate petreceri la locul de muncă, echilibru fizic și te ajută să te regenerezi, îți îmbunătățește starea sănătății, dar și plăcerea de a-ți îngriji corpul și de a-l onora ca pe un templu. Este un tranzit pentru tratamente foarte bun, pentru schimbări estetice, pentru reorganizarea spațiului de lucru, pentru reorganizarea casei sau pentru a începe să prospectați piața pentru că veți avea timp la dispoziție pentru un nou loc de muncă mai bun. În concluzie, luna aceasta este una foarte, foarte bună pentru voi, va aduce claritate financiară, la nivel emoțional poți finaliza de asemenea niște proiecte foarte importante, se reaprinde creativitatea, iubirea, bucuria vieții pentru voi, se poate reorganiza complet, totalmente, ceva în legătură cu munca voastră, vă puteți îmbunătăți sănătatea, vă puteți reinventa. Este ca și când vă faceți bilanțul, vă maturizați la orice nivel, mai ales profesional, și vă și clarificați în această lună relațiile cu prietenii. Ia uite, am uitat o carte aici, balanța, contracte noi pot apărea, idei de afaceri. Să vedem ce ne spune și oracolul. Mercur. Mercur, când intră în casa a cincea, aduce lucruri bune. Parcă îl primim cu colindul. Ne aduce daruri. Așadar, în a doua jumătate a lunii, puteți primi foarte multe daruri. Poate fi o lună foarte dinamică, foarte copilăroasă, cu multă bucurie. Puteți face excursii. Soarele în casa a șasea. Aveam nevoie de așa lună. A fost un an greu și știu, vă înțeleg. În casa a șasea, soarele vă va spune în felul următor. Trebuie să știi cine ești. Cât dai la locul de muncă, cât dai în casă,
cât din viața ta reprezintă în procent plăcerea, bucuria vieții. Și această lună te poate trezi la realitate, te dezmeticești și poți spune stop acolo unde ai fost supraîncărcat de responsabilități sau unde sistemul tău nervos a fost suprastimulat. Jupiter este în casa a 12-a și vă ajută din culise. Este ajutor divin, o mână din umbră care nu te lasă să cazi, ba din contră te împinge așa subtil către direcția potrivită. Poate fi ceva legat de trecutul tău, o mare conștientizare care are legătură cu familia. Poate fi ceva legat de mama, poate fi ceva legat de strămoși, de arborele genealogic. O puternică vindecare și responsabilitatea. Poate fi vorba despre faptul că te bucuri mai mult în această lună, mai scapi de responsabilitățile din familie, te eliberează ceva, cineva sau te eliberezi tu pur și simplu de un stres. Ne simțim bine, petrecem și eu am ascendentul în Leu, abia aștept să vedem pe zona de relații, plan profesional, material, financiar și pe zona sănătății. Ce ne spune energia din cărțile de tarot? Pentru Leu, decembrie. Veți auzi ploaia în geam, n-am buton să opresc, dar să ne bucurăm că suntem bine, că suntem sănătoși. Ia uite, se liniștește ceva pe zona de relații, mai ales în ceea ce privește banii partenerului. Se pot corecta foarte multe lucruri care nu au funcționat bine în acest an pentru voi. Această lună va aduce o gură de aer proaspăt, rece pentru că este iarnă, dar proaspătă și binevenită. Este o perioadă în care te poți ridica, te poți relaxa, pentru că aici sunt toate responsabilitățile tale de peste an care te-au copleșit, iar această lună este o lună spirituală, o lună în care poți începe casa a 5-a să te bucuri de viață pur și simplu. Ceva se reglează aici, renunți la niște regrete, poate fi o despărțire peste care treci, poate fi încheierea unei perioade de certuri. Gata, s-a încheiat coșmarul, exact așa. Pe zona de relații, lucrurile încep să meargă mai bine, apare respectul. Dacă sunteți căsătoriți, se luminează viața voastră, parcă dintr-o dată vă vede soarele. Voi înfloriți în această lună, chiar dacă este lună de iarnă. Pajul de monede. Ceva extraordinar de bun poate începe aici pentru voi, o ofertă. În sfârșit apare, în sfârșit știu ceva, în sfârșit mă întâlnesc cu cineva, în sfârșit discut despre cineva sau în sfârșit noi, familia noastră, are bani pentru cele necesare. Se concretizează ceva, cineva sparge gheața. Pajul de bâte poate fi zona aceasta creativă, vă vine o idee, apare o colaborare, se întâmplă ceva bun, partenerul de viață vă susține sau puteți cunoaște pe cineva, să știți. Pot apărea copii, poate apărea o sarcină, pot apărea fel și fel de lucruri bune, care pentru voi în relațiile roata destinului, pentru că trebuie. Suntem în luna lui Jupiter, Jupiter în rac. Ceva de nicăieri. Apare o șansă la care nu v-ați gândit, apare un eveniment remarcabil care vă poate schimba viața de acum începând în bine, nu în bine, în foarte bine. Ceva stabil, întoarcerea la origine, întoarcerea la tradiție, întoarcerea la un moment din spațiu și din timp în care ați simțit că plutiți, la acel moment în care erați creativi, erați bucuroși, simțeați bucuria. Poate fi și un eveniment predestinat prin care, așa cum am spus, întâlniți pe cineva și se poate clarifica o despărțire, o ceartă, acolo unde oamenii au fost superficiali și nu și-au asumat responsabilitatea propriilor cuvinte și propriilor acțiuni. Înalta preoteasă, Jupiter din rac, din casa a 12-a, va face pentru voi în această lună minuni. Să credeți în miracole pentru că ele există, mai ales pentru voi în această lună decembrie. Să vedem mai departe, pe zona planului material. Uite, foarte multă confuzie v-a învăluit în ultima vreme.
colaborări poate eșuate, poate apatie la locul de muncă, poate confuzie, poate un loc de muncă platonic, poate faptul că în ultima perioadă v-a scăzut numărul de clienți, dacă sunteți antreprenori, toate acestea se schimbă. Aș putea îndrăzni să spun următorul lucru. În ultimul an, lucrurile au mers destul de complicat pentru voi pe zona financiară și în sfârșit vă vine ideea, acea idee de care aveți nevoie, acea sclipire, acea decizie de moment, dar care este extrem de benefică și care rezistă. Când vine vorba despre proba timpului, ceva de lungă durată poate începe aici. Se poate negocia ceva la nivel contractual, vă puteți lumina în ceea ce privește starea voastră de sănătate, vă puteți schimba rutina, pot apărea soluții permanente la provocări temporare care vin din zona financiară sau de la locul de muncă. Ori vă luați un concediu mai lung și faceți inclusiv o călătorie pe o distanță mai lungă, ori vă liniștiți voi sufletește, iar asta vă va ajuta să manifestați mai departe prosperitate. Împărăteasa. Totul este posibil, se deschide pur și simplu canalul prosperității. Ați învățat o lecție extrem de importantă în ultima perioadă și mai ales voi acum sunteți în centrul atenției pentru că îl avem pe Pluton în Vărsător care este fix în opoziție. Asta înseamnă că totul se transformă și se schimbă în viața voastră și este necesar ca voi să vă adaptați la aceste schimbări, să fiți autentici, să fiți flexibili și să vă deschideți inclusiv mental, intuitiv, la tot ceea ce este nou în jurul vostru. Un grup de oameni. Sunteți în centrul atenției și justiția. La nivel financiar, pentru aceia dintre voi care v-ați pierdut sporul, potențialul energetic al lunii decembrie spune că vi-l recuperați, ba chiar în plus. Pot fi bani în plus, poate fi o diplomă, poate fi ceva extrem de bun, recunoaștere publică. Iar la nivel emoțional, uite că se întâmplă ceva. Plecați să vă vedeți familia sau plecați împreună cu familia undeva sau pur și simplu vă reuniți. Vă reuniți și aici este o intenție a tuturor să faceți același lucru, coincideți în păreri, în idei cu membrii familiei voastre. Este ca și când toată lumea își dorește și se reunește pe aceeași frecvență și pe aceeași vibrație pe parcursul acestei luni, vibrația iubirii. De asemenea, mai este vorba despre achitarea unor datorii, mai este vorba și despre faptul că cineva își asumă responsabilitatea față de voi, cineva poate din trecut sau cineva, o persoană cu care voi ați vrut să faceți casă, v-ați gândit la căsătorie, a fost o relație foarte stabilă acolo. Mai poate fi vorba și despre niște vești extrem de bune din partea unei energii masculine, poate fi frate, poate fi tată, poate fi verișor primar sau orice energie masculină, un prieten foarte bun care vă ajută să găsiți un contract de muncă, o colaborare. Cineva vă face o propunere care vă deschide pur și simplu un nou orizont către prosperitate. La nivel medical, să aveți grijă la sistemul endocrin, la sistemul nervos, pentru că ați fost supra-solicitați, ați vrut să faceți multe deodată, ați fost pretutindeni, dar nicăieri. De asemenea, atenție la animalele de companie, fix când spuneam asta, a intrat cățelușa mea în cameră, deci ceva se întâmplă sau poate fi vorba despre, foarte interesant, un prieten foarte, foarte bun. Se reconstruiește, se reface, se clarifică sau se elimină pentru că era ceva toxic acolo. O situație din viața voastră care poate avea legătură cu un prieten pe care l-ați considera bun. O persoană foarte autoritară, foarte orgolioasă, foarte arogantă. 9 de bâte. Vă veți recupera, pe de altă parte, la nivel medical, desigur, atenție că trebuie să vă recuperați. V-ați neglijat sănătatea, unii dintre voi poate este necesar să începeți să faceți niște analize sau să vă gândiți foarte serios la faptul că nu suntem de fier. Iar aici avem spânzuratul. Este nevoie de pauză
și să căpătați o nouă viziune asupra vieții. Aceștia sunt peștii. Când Neptun își reia mersul direct în pești, activează cu motorul aprins la maximum casa banilor împărțiți cu ceilalți, casa 8-a. Asta înseamnă practic că ați suferit foarte mult, au fost blocate foarte multe lucruri de-a lungul anului. Sau de când a retrogradat Neptun, poate fi inclusiv ceva ce s-a declanșat acum 12-13 ani. De atunci, începând, s-a deschis un capitol, s-a deschis un ciclu de viață care acum se încheie și puteți trage linie, puteți face bilanțul, puteți vedea ce lecții ați învățat. Pentru că începe un nou capitol. S-a terminat, vedeți? Gata, s-a terminat, s-au terminat blocajele, s-a terminat cu așteptarea. Reîntineriți unii dintre voi, înfloriți ca mărul, ca părul, vorba colindului nostru. Iar aici avem steaua, un nou drum, un prospect, poate unii dintre voi vă schimbați tratamentul, o apropiere, o nouă linie temporală, o nouă linie de destin. Fantastic! Și voi mai lua acest oracol al copilăriei pentru că sunt tranzite pe casa a 5-a. Ceva ce ați crezut că este într-o anumită formă se încheie. Sunt acele tranzite și luna plină din Gemeni de pe casa 11-a. Se reconfigurează traseul pentru un viitor mai bun, pentru a fi acolo unde trebuie, unde vă este bine, nu acolo unde poate vă doreați pentru că erați subiectivi sub o formă sau alta. Iubirea plutește în aer și avem și numărul 5, exact unde se produce luna nouă din Săgetător și unde va intra Mercur în Săgetător acum. Atenție că Mercur a retrogradat în Săgetător, s-a întors înapoi în Scorpion pe casa a 4-a, posibil să fie avut o grămadă de provocări cu familia sau în legătură cu casa voastră, iar acum puteți face curățenie, sunteți mai creativi, aveți mai multă poftă de viață pur și simplu, iar asta este fantastic de bine. Și mai iau o carte și apoi trecem la talismane. Un fulg de nea, perfecțiune, delicatețe. Se închide un ciclu pentru voi. Gândiți-vă ce s-a întâmplat acum 12-13 ani. Exact cum am spus, avem cifra 9 care închide. Ați dat și ați făcut. Și cu mâna stângă și cu mâna dreaptă și în partea stângă și în partea dreaptă. Ați avut compasiune, ați fost mereu pentru alții. Dar acum a venit timpul pentru voi. A venit timpul vostru. Talismanele. Desăvârșire. Începând cu această lună, puteți simți, puteți experimenta desăvârșirea în iubire, la locul de muncă, profesional, oriunde vreți voi. Ascultați-vă intuiția. Punct. Balanța. Se corectează ceva, se întâmplă ceva de bine. Vă recuperați la nivel fizic, partea financiară, bucuria vieții, mental, emoțional. Aveți o voce, vocea prosperității. Unii dintre voi puteți deveni persoane publice sau pur și simplu aveți o voce. Atunci când articulați, când spuneți niște lucruri, cuvintele au vibrație și atrag magnetic. Să fim atenți la gândurile noastre. Unii dintre voi sunteți invitați undeva, sunteți în centrul atenției, la un anume eveniment. Roata destinului și lumea la picioare. Jupiter în rac. Asta înseamnă în felul următor. Puteți să vă relocați, puteți să schimbați țara de domiciliu sau vi se oferă o șansă să deveniți mai flexibili și să faceți marea schimbare a vieții voastre. Să nu vă temeți. Iubire, să credem în iubire și turnul, pentru aceia dintre voi care nu mai credeați că lucrurile pot fi frumoase. Iată că această lună schimbă tot și închide cicluri vechi de viață. Gata cu necazurile, gata cu durerea. Aveți mâna câștigătoare. Veți trage cartea câștigătoare, aveți asul în mânecă și foarte mult noroc. Începe o perioadă senzațional de bună pentru voi, în care vă veți simți liberi, veți simți vântul cum va atinge chipul, veți putea respira. Poate unii dintre voi vă însănătoșiți la nivel de aparat respirator, poate aveți provocări cu astmul.
O călătorie, începe o nouă direcție, vă perfecționați, veți deveni inegalabili. Într-un anume sens. A căzut un talisman, îl luăm imediat. Să te bucuri de călătorie. O călătorie la propriu sau începe un nou capitol în viața voastră și veți descoperi în curând despre ce este vorba. Poate unii dintre voi aveți legătură cu o zodie de apă. Poate fi vorba despre adaptare, despre un flux continuu. Să începeți să vă lăsați mai mult ghidați de intuiția voastră. Balanța din nou. Și am deschis cu balanța. Zona relațiilor, noi colaborări. Voi l-aveți în casa balanței, pe casa a 7-a, pe Pluton în Vărsător, care în următorii 10 ani este în afara limitelor, în opoziție cu semnul vostru astrologic. Asta înseamnă extrem de multă putere. Atenție că veți avea foarte multă putere să dați cu toată lumea de pământ, cum se spune, sau putere să vă schimbați viața, totul se transformă și se schimbă în viața voastră. O eliberare, o bucurie. Chiar dacă nu știm cum și nu știm unde duce, începem și vedem pe urmă ce facem. O inimă plină, o vacanță. Ceva ce se întâmplă pe zona animalelor de companie. Poate unii dintre voi vă luați un animal de companie, poate unii dintre voi adoptați, poate faceți ceva bun, poate primiți ajutor în cazul în care sunteți vreo fundație sau lucrați la vreo fundație care se ocupă cu îngrijirea animalelor de companie. Poate fi un nou prieten foarte bun sau poate fi o nouă prietenie, o nouă direcție, ceva ce simțiți voi că vă este potrivit și veți ști, pentru că veți simți cu toți porii. O nouă persoană sau încrederea că începând cu această lună, viața poate fi mai bună, va fi mai relaxată pentru voi, pentru că și voi sunteți mai relaxați. Vă mulțumesc foarte mult, vă doresc să aveți o lună decembrie așa cum vă doriți și voi, să fiți bine, sănătoși și iubiți, să petreceți alături de familiile voastre frumos și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!